Capitolul 26. Fumatul pe ascuns. Cei care fumează pe ascuns ar trebui trecuți în categoria fumătorilor ocazionali, însă efectele fumatului pe ascuns sunt atât de perfide încât merită un capitol aparte. Unul dintre ele poate fi distrugerea relațiilor personale. Eu unul am ajuns aproape la divorț. Era în timpul uneia dintre încercările mele eșuate de a mă lăsa de fumat. Încercarea cu pricina fusese provocată de faptul că soția mea era îngrijorată de permanenta mea tuse și hârâială din piept. I-am spus că eu nu-mi fac griji în privința sănătății. Mi-a răspuns: știu, dar cum ți-ar fi dacă ar trebui să vezi pe cineva la care ții cum se distruge în mod sistematic? Argumentul mi s-a părut imbatabil, așa că am încercat să mă las. Încercarea a eșuat peste 3 săptămâni după o ceartă serioasă cu un vechi prieten. Mi-am dat seama abia după câțiva ani că eu, cu mintea mea cea vicleană, declanșasem în mod deliberat cearta. Micul monstru intrase în acțiune, era clar. Oricum, aveam o scuză, îmi trebuia cu disperare o țigară, așa că am reînceput să fumez. Nu suportam să mă gândesc la dezamăgirea soției mele, prin urmare nu i-am spus. Fumam doar când eram singur. Apoi treptat am început să fumez în compania prietenilor, până când toată lumea a ajuns să știe că fumez, mai puțin soția mea. Îmi amintesc că eram destul de mulțumit, mă gândeam, măcar am micșorat doza. Până la urmă, Joyce m-a acuzat că fumez pe ascuns. Mi-a amintit de momentele în care stârnisem o ceartă doar ca să ies ca o furtună din casă. Ori de faptul că îmi lua 2 ceasuri să cumpăr vreun mărunțiș, ori de ocaziile în care în mod normal ea ar fi trebuit să mă însoțească, iar eu recursesem la o scuză firavă ca să ies singur. Pe măsură ce prăpastia de ordin social dintre fumători și nefumători se adâncește, apar literalmente mii de cazuri în care compania prietenilor sau a rudelor e evitată din cauza țigării. Dar partea cea mai rea a fumatului pe ascuns este că întreține în mintea fumătorului iluzia că e privat de ceva. În același timp, duce la o diminuare drastică a respectului de sine. Un om altminteri cinstit ajunge să-și înșele familia și prietenii. Probabil că ți s-a întâmplat sau ți se întâmplă și ție sub o formă sau alta. Mie mi s-a întâmplat de câteva ori. Știi serialul TV Columbo? Toate episoadele au teme similare. Ticălosul, de obicei un om de afaceri bogat și respectat, a comis, crede el, crima perfectă, iar convingerea că va rămâne nedescoperită îi se întărește când vede că cel care se ocupă de caz e Columbo, un tip cam jerpelit și arătând modest. Columbo are obiceiul acela frustrant de a închide ușa după ce și-a terminat interogatoriul și l-a asigurat pe suspect că n-are probleme, pentru ca, înainte ca expresia satisfăcută să se șteargă de pe chipul ucigașului, să revină spunând: ar mai fi ceva, domnule, un singur lucru pe care sunt sigur că îl puteți explica. Suspectul se bâlbâie și din acest moment știm și noi, știe și el, că locotenentul Columbo îl va face încetul cu încetul bucăți-bucățele. Oricât de atroce era crima, din acest punct încolo simpatia mea se îndrepta spre ucigaș. De parcă eu eram criminalul și chiar așa mă făceau să mă simt acele episoade de fumat pe ascuns. Orele în care nu puteam fuma, pe urmă furișatul în garaj ca să trag niște fumuri, cele 10 minute de tremurat în frig, întrebându-mă ce plăcere e asta, frica de a fi prins asupra faptei, o să descopere nevastă mea unde am ascuns țigările, bricheta și chiștoacele, ușurarea de a reveni în casă fără să fi fost descoperit, apoi teama că va simți mirosul țigării în respirația și în hainele mele. Cu cât riscam mai mult, certitudinea că mai devreme sau mai târziu mă va descoperi. Umilința finală când certitudinea devine realitate, urmată de revenirea imediată la fumatul țigară de la țigară. Oh, bucuriile pe care ți le aduce fumatul!